Salutare, oameni buni! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi m-am dus și mi-am cumpărat un GoPro Hero 7 de la EMAG și m-am gândit să fac acest unboxing alături de voi. Haideți să vi-l arăt. Acesta este GoPro Hero 7 și în momentul în care eu am făcut comanda, în plus față de cameră, am primit și un fel de holder pentru aceasta. Haideți să le deschidem. Prima dată, haideți să deschidem holderul. Revin după aceea. Acesta este holderul. L-am desfăcut și m-am gândit să-l scoatem direct din cutie. Aceasta a fost cutia. Cam așa arată. Asta cu holderul am cam terminat. Haideți să deschidem camera. Am deschis-o puțin cam complicat și cam greu. Într-un sfârșit, cutia arată cam așa. Deschisă. Scoatem acum o gaură unde băgăm aici un deget și tragem de cameră. Asta e camera. Cutia are un fel de sticlă, plastic, ceva înăuntru, ca să o protejeze. Am lăsat cutia deoparte, să mă uit și cum deschid și cutia asta și revin. De fapt m-am gândit să vă arăt instrucțiunile pe care ni le dă firma. Aici pe cameră avem niște desene. Remove, o scoatem și avem camera scoasă în 3 pași. Dăm ăsta clipsul ăsta în sus și ar trebui să iasă camera. După vreo 5 minute de muncă am scos camera de pe suport. Cam așa de mult și de complicat e de scos. Haideți să deschidem și cutia. În cutie avem, cred că, instrucțiuni sau ceva de genul ăsta. O carte. Avem help-ul, ca să zic așa. Niște site-uri scrise pe aici. Cred că sunt vreo 7 limbi. Și înăuntru cutia arată cam așa. Să vedem ce mai e de luat de aici. Cred că acțipil de la GoPro și adevăratul guide. Nu știu cum se cheamă pe românește. Nu-mi vine. Aici avem două compartimente. Uitați așa. Dacă îl deschidem pe primul, avem aici cablu de încărcare.
Un super mega cablu. Uitați. Cred că un holder și mai multe chestii care se prind. Baterie. Și în cealaltă parte cred că nu e nimic. Nu e nimic, e goală. Lăsăm și cutia asta deoparte. Cam atât și cu episodul de azi. Mulțumesc. Lăsați comentarii în secțiunea specială. O să vă dau linkul de unde am cumpărat această cameră. Eu am fost Ștef. Pa, pa!